Salutare tuturor, eu sunt Dragoș de la Cel.ro, iar astăzi vă prezint un nou model de la Xiaomi și anume Android Mi A2, ce face parte din programul Android One, adică are o experiență stock, sau mai bine spus apropiată de cea stock de la Android. Dar acestea fiind spuse, hai să deschidem cutia și să vedem ce găsim înăuntru. Dar înainte de toate, nu uitați să vă abonați și să activați notificările pentru a fi la curent cu cele mai noi prezentări. Avem așa, un plic cu o folie transparentă în care găsim o husă care arată chiar foarte bine. Așa, încă o cutie, manualul de utilizare, înăuntru cutiei găsim telefonul pe care o să-l las deoparte, cablul de alimentare USB tip C și aici foarte încăpățânat pe care nu pot să-l scot, alimentatorul de 5V 2A fără quick charge. Am să las și pe asta aici deoparte. Mai trebuie să fie ceva aici, cheița pentru SIM. Revin imediat după ce găsesc cheița pentru SIM. Am găsit și cheița pentru SIM, care era în plicul acesta, s-a blocat, de-aia n-am văzut-o de prima oară. Așadar, avem aici cheița pentru SIM și, din păcate sau din fericire, un adaptor de la USB tip C la jack. Asta înseamnă că Mi A2 nu are o mufă jack. Dar sper să nu fie un dezavantaj atât de mare. Hai să ne concentrăm asupra telefonului, însă va trebui să fac curat pe masă, așa că se pare că va trebui să mă descurc singur. După ce am desfăcut telefonul din folie, l-am pornit și l-am setat pentru prima utilizare, pot spune că am rămas chiar impresionat de acest model de anul acesta lui Xiaomi, mai precis Xiaomi Mi A2. De ce? Trebuie să ținem cont că acesta este un telefon mid-range și are specificații foarte bune, are un design aproape premium și anume pe spate găsim aluminiu cu un finisaj mat, iar pe față este un geam lucios. Însă nu am găsit să văd exact dacă are Gorilla Glass sau e doar sticlă temperată, deoarece nu se specifică nicăieri aspectul acesta. Colțurile ecranului sunt ușor curbate, iar diagonala este de 6 inch la o rezoluție de 1080 pe 2160 de pixeli, cu un aspect 18 pe 9 și o densitate de 403 pixeli per inch. Mergând către partea de sus, avem camera pentru selfie de 20 de megapixeli cu f2.2, grila difuzorului pentru apeluri și un flash LED pentru a lumina fotografiile când lumina este insuficientă. Pe partea din spate avem cele două camere, una de 12 megapixeli și cealaltă de 20 de megapixeli, ambele cu deschiderea f1.8, în mijlocul cărora se află blițul LED. Puțin mai jos, centrat, este senzorul de amprentă, iar jos de tot sigla și inscripțiile producătorului împreună cu logo-ul Android One. Pe rama telefonului, în dreapta, sunt butoanele de volum și power, iar în partea cealaltă sertarul pentru cele două SIM-uri, fără suport pentru cardul microSD. În partea superioară este doar microfonul secundar și un senzor infraroșu, iar în cea inferioară grilele pentru microfon și difuzor, în mijlocul cărora este portul de alimentare și transfer date cu mufă USB tip C. La capitolul software, Android Oreo 8.1 este prezent. Versiunea Android One asigură update-uri de securitate timp de 3 ani de zile și, desigur, după cum bine știm, interfața este apropiată de cea stock. Procesorul octa-core Snapdragon 660, alături de acceleratorul grafic Adreno 512 și cei 4 GB RAM, te ajută să ai o experiență de utilizare fluidă, fără sacadări în multitasking. Există 3 variante ale acestui dispozitiv și anume 32 de GB sau 64 de GB memorie internă cu 4 GB RAM și 128 de GB spațiu de stocare intern cu 6 GB RAM. În toate cele 3 variante nu există posibilitatea de a adăuga un card microSD. Deși este un telefon din clasă mijlocie, în testele noastre sintetice s-a descurcat surprinzător pentru gama lui de preț. În Geekbench 4 a scos 1634 de puncte în single core și 4889 de puncte în multicore. Iar în AnTuTu Benchmark 130.622 de puncte.
Așadar, este un telefon care se mișcă foarte bine, nu sacadează, poți să te uiți pe YouTube, poți să ai o sesiune ușoară de gaming și, de asemenea, poți să stai pe rețelele de socializare. Din păcate, jocul nostru preferat PUBG nu s-a instalat din cauza unei erori de pe Play Store. Am încercat să-l instalez și de pe calculator, dar din nou m-am lovit de o eroare, așa că n-am mai stat să mă chinui foarte mult și am instalat Asphalt 9, un joc cu niște cerințe la fel de mari ca și PUBG. Gameplay-ul a fost unul fluid, fără sacadări, deși setările erau date la maximum. Telefonul nu s-a încins foarte tare, așadar am putut să mă bucur de joc pentru mai multe minute. Cele două camere reușesc și ele să surprindă plăcut prin nivelul de detaliu, contrast și saturația imaginii. Există și un dezavantaj. În lumină scăzută, camera încearcă să păstreze o luminozitate bună, însă granulația este destul de mare. HDR-ul își face treaba și readuce culorile la normal, dar nivelul de zgomot rămâne destul de ridicat. În concluzie, Xiaomi Mi A2 ar putea fi un best buy din gama lui, deoarece raportul calitate-preț, dar și calitate-performanță este unul foarte bun. Designul metalic face din acest telefon să aibă un look premium, ceea ce îl face să fie mult mai frumos și să iasă puțin mai mult în evidență față de competiție. Ca o alternativă la acest produs, ați putea alege HTC U Ultra, care este în jur de 1300 de lei în momentul acesta pe site-ul nostru și are un display cu o rezoluție mult mai bună, apropiată de 2K, o calitate audio net superioară față de acest dispozitiv și o cameră un pic mai bună. Sau Galaxy A6, ce este un pic mai ieftin decât acest model, ce are și el de asemenea o calitate mult mai bună în căști doar, deoarece are Dolby Audio și are și un jack 3.5. Iar display-ul, bineînțeles, acel display Super AMOLED de la Samsung cu care am fost obișnuiți de atâta vreme. Acestea fiind spuse, eu am fost Dragoș de la Cel.ro. Până data viitoare, nu uitați să verificați descrierea pentru prețul actualizat și linkuri utile.